Salutare! Salutare! Și bine am găsit! Astăzi facem Old on Car Parking. Să vedem dacă e cineva. Poate îl găsim pe Pingurile. Așa. Avem ce interior are. Nu e la casa la un like, nu știu. Bă, dar n-arăt mai ești. Fain, bă. Hai, uite cu mine. Hai să vedem dacă mi s-a descărcat car parking. Ăsta, bă. L-am avut la vechiul din cam 2019 sau cam 2018. Am descărcat, am o aplicație. Am aplicația care trebuie și știu care. Eu nu uit la tutorial pentru că știu cum să le descarc. Aici o să opresc. Desigur. Am revenit. Așa. Hai să vedem ce mai avem noi aici. Bun. Vă arăt toate mașinile mele. Ce mașini am și dacă vreți o mașină dintre ele, scrieți în comentarii. Asta e prima. Asta n-am tunat că n-am avut chef. Ăsta e Audi, nu-mi trebuie. Asta a fost din fibră. O să fac din nou din fibră. Dar nu știu, hai să vedem de ce s-a stricat fibra. Hai să vedem. Hai, lasă. Facem alta. Facem alta din fibră, vă arăt cum se face. Hai să facem pe ăsta, facem pe ăsta, băieți. Hai, facem o mască data faină. Dă-ți masca jos, să vadă tot cine ești tu. Și când zâmbești, să-ți iei tu. Dă-ți masca jos, nu face pe victimă. Fraților, mă mișc un pic greu. Dar n-am ce să vă fac. Dă-ți masca jos, să vadă tot cine ești tu. Și când zâmbești, să-mi alin sufletul. Dă-ți masca jos, tot cine ești tu. Să-mi alin tu. Dă-ți masca jos, nu face pe victimă.
Îl mascașos. Acadele, morfetele după ele. Duceți-o-le la munce să cumpere acadele. Da, dați aici, băieți, da, așa. Ai, trebuia să facem mașina albă. Hai, că mi-a ieșit. Noi vedem ce s-a întâmplat cu noi și cu ale buze noi. Noroi, noroi, noroi. Cu ale tale buze noi și cu ale noastre ale doi. Nu face pe victima, dă-ți masca în jos. Avată tot ce ai uitat aici. Dați așa dacă veți tastatură și dați la asta. Nu face pe victima, că e mai subțire și de-aia, băieți. Dați până cât merge. Așa, puneți aici. Și uitați aici, băieți. Fibra imediat. Hai să vedem cum facem. Acum unde sunt? De masca în jos, fără de genă și tu. Și când zâmbești. Lăsați, hai mă, unde e aia? Băieți, nu faceți ca mine. De 2 ori să puneți, că mie nu mi-a ieșit și de-aia am pus de 2 ori. Mamă, roșu, unde e? Asta e, fraților. Stai să vedem dacă e bine aici. E bine acolo. Aici e bine. Mai sunt. Cam așa, băieți. Nu, acum astea spuse și... Hai să vedem dacă ne iese, băieți. Livro de carbon. Desmasca jos, lado do dia da região. Și când se îmbești. Uite, așa trebuie să fie, băieții, ca acolo. Băieți, fete, nu contează. O să vă arăt și mașinile, că de-aia am intrat aici. Am intrat de aia, băieții. Face pe victimă, dă-l masca jos. Așa, mai punem o parte acolo. Hai să punem. Da, las așa.
facem noi după aia. Fraților, fraților. Bă, da. Nu știu de ce nu mai merge, bă. Ăsta e. Nu face pe victim. Mamă, ce ciucar arată. Mamă, dacă aș putea să le fac la fel, ar fi poi de capul meu. Mă jos, vadă tot cine este. Și când zâmbesc, să-mi ia sufletul, tot mă jos. Bă, Nicolas, nu ești pe mine în echipata. Astăzi mergem la noi acasă și... Bă, omule. Dați, fraților, că vă arăt eu. Bă, voi intrați, vă uitați la primul rând, 2-3 rânduri și apoi știți voi ce trebuie să mai faceți. Eu acum o fac pe toată. Dar nu îmi iese. Așa, mă. Sau băi, știi ce e mai simplu? Îl faceți direct, uite așa. Dar nu e mai simplu așa. Uai, hai că am pus-o bine, bă, băieți. Dacă e. Să vedeți ce care arată când intră înăuntru, când e tot. Când am dat francez. Că nu știu, așa-i, mă. Mă. Oglindă, frate, ce vrei, ia-te aici. Deci ca jos, odată tot cine e nu. Și când zâmbesc, să-mi iei în brațe sufletul. Deci ca jos. Hai că o punem așa dacă n-am pus-o de prima ori, cam trebuie. Bă, fraților, hai dacă facem un lucru ca lumea, nu? Am fost mereu lângă tine, departe de mine, nu hai stai nici o secundă ce te-ai gândit. Nu te-ai gândit un pic că o să-ți pare rău și acum suferi pe umărul meu. O să-mi bag în buzunare nouă ziare. Cine-i lângă mine când am buzunare pline? Dar să vezi surpriză și așa are
Arată fibra, bum bum. Am să bag în buzunare mototul 2 ziare. Ca să vadă lumea bine, iau banii după mine. Dacă acum, stai să vă arăt ce fac. Pum, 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 pum. Am să bag în buzunare mototul 2, iar ei să văd cine lângă mine, în buzunare pline. O să vezi surpriză mare, că le-o spune că ziare. Și mă uit pe fața lor să văd care-i barbata, băi băieți. Da, cât facem? Hai să facem aici, băieți, câte am filmat, 16 minute, haideți. A, bă, băieți, nu știu de ce nu mai pot să mai fac încă unul de ăla așa șmecher. Ăsta, băieți. Hai să vedem pe mijloc. Trebuie să fie pe mijloc. Hai să punem de așa pe culoare. Am să bag în buzunar te-i 2 ziare să văd cine lângă mine, buzunare pline. Doar să vezi surpriză mare când le-o spune că ziare. Și când mă uit pe fața lor, le spun care-i văzător. Bă, ce făcătură sau ce asta? Mică trebuie. Ăsta-i mică, băiatul tata. Hai mă, acum trebuie să mă întrerupi. Virusul vostru, atenție, este posibil ca dispozitivul din Samsung să se... Bă, de ce mi arată numai de astea, mă, frate, că nu, chiar nu știu. Bă, ce are, mă? Să facem micuț. Hai, bă. Vezi, mă, așa să faci. Nu, că l-am stricat. Hai să mai facem unul. Puneți un cal de ăsta. Faceți un cal. Hai, mă, lasă-mă, că nu mai fac. Imediat nu mai fac. Lasă-mă, mă, nu mai fac nimic. Fraților, dacă vă întrebați. Așa. Și punem două paranteze. O paranteză, unde e paranteza? Paranteza. Da, să pun alta. Aia la alta. Să nu mai mă chinui.
mai... Este fibră de carbon, bă. Așa. Hai să mai facem încă ceva aici. Toate arbele, toate țalele. Ăsta băieți. Nu suntem pe scandal. Nu suntem viral. Halăcii. Dacă e bun? Dacă e. Tu nu știai ce să simți. Nu te pun în gat cu dinți. Nu știai la ce să te apeși. Sau ce ingeți din hura. Mă, băieții, gășcă, nu m-am săturat, că sunt sigur tot plecat, singur tot plecat. Am plecat prin țări străine să-mi fac și eu. Nu te mai duc că ești parcat, că tu ai nimic pe an, nimic pe an. Am plecat în țări străine să euro și dolari să fac afaceri cu ei. Ne pun la zaltea să muci de astăzi. A se pun să se investească, să investească. Și când am plecat, am ferit, eram supărat. Și acum mă întorc acasă. Am glumit, nu mă întorc. Mă întorc pe câțiva ani. Nu-i pun la zălnian, muci de ea. Am să investesc. Fraților, până nu-i perfect. Imperfect. Dacă minus cu minus, fac plus. Deci dacă te merg, este să plus.
Nicușor. Și fraților, cum vedeți aici, în picioare. Mamă, ce șmecher o fibră, frate. Și cam atât. Cam a fost și cu acest. Stai, am uitat. Hai să vă arăt mașini. Mamă! Ce șmecherie, peripit. S-o adunat aici. Mi-a dat numai un volan. Și mașina pe beach. Uite unde mi-a lăsat mașina. Dacă îmi dă numai volan, nu-i fain. Atât! Hai să vedem. Mai ne dă volanele? Eu cred că ne lasă numai volanele. Ai de capul meu, asta e cap. Nu e așa faină. Ia uitați aici. Monster. Asta nu știu de unde e. Ăsta nici atât nu cred că vă place. Nici ăsta. Ăsta e crom. Asta și de aici. Bă. Dacă ne dă de acolo afară. Asta e. Bă, mie îmi place volanul, are volan original. Am făcut o macară așa cât de cât. Ăsta e pix. Ăsta e crom, se vede, e cromat. Asta e amestecat aici cu drifturi. Ăsta l-am cumpărat eu, nu l-am modificat. E de poliție. Uitați aici ce are băiatul. Asta a fost ăla, băiatul ăla aici și-a pe ea și pe partea aia lantă. Dar am vândut-o și... Na, știți cum e. Car parking. John Cena. Asta e cromată de poliție. Sanche uragan, bă. Cred că o să facem și pe asta, că nu știu. Mai ne gândim. Asta e, nu știu, am pus eu așa o literă. Ăsta e cromat și cu de-astea pe el. Acum o să vină mașinile faine, stați să vedeți, băieți. Imediat. Băieți, acum să nu râdeți. Da, știi ce merge? Uite mașina asta. Ia uitați aici ce am făcut. Nu am reușit-o, dar... Asta e de poliție, opa. Uitați. Uber, mi-a dat unul cu Uber. Ubercut. Băieți, care vedeți un număr de imatriculare. Sau stai că vă arăt imediat. E mașina mea. Uitați aici, asta. Acum mi-a dat un băiat. Făcut schimb cu el. E de poliție. Șmecher rău, mi-am dorit mult așa. Și ăsta, hai că acum vine ele faine, frate. Nu știu cât mai am până la ele, dar asta e cu două roți. Cred că știți, nu știu. Asta e cromată. Nu, haideți, mă. Oh, Jeep-ul. Ăsta e X5. Ăsta nu-mi place. Ăsta, da? E cromat. Numai că știți cum se vede aici la lumină. Așa. Stai, să ne urâdeți, fraților, că m-am dat și eu acum un sărac. Platforma. Și
Wow, de Apple, băieți. Ce ziceți, băieți, faină? Hai să vedem. Scrieți acum în comentarii dacă vreți de Apple sau nu știu. Scrieți. Scrieți ID-ul meu, ID-ul vostru, la ce oră, cum și așa. F90 Suprem cu ăsta, cum îl cheamă pe ăsta? Băraiki? Nu știu cum cheamă. Asta nu știu. Stai să vă remercideți, băieți. Uite, asta a fost cu Mr. Bean, băieți. A fost cu Mr. Bean și, na, am vândut-o, am dat-o că eu îmi place să dau mașini, nu îmi place să dau țeapă. Îmi place să dau mașinile, dacă fac schimb cu cineva, dau mașina. Stai cromată, a fost burătoare. Asta cred că o să vă placă imediat. Bă, unde mi mașinile alea mari? Ia uitați aici. Poliția, uite aici. Siguranță și încredere. 1, 2, 2, 2. Ce știu, nu scrieți, băieți, dacă mă vedeți, nu sunați la 112, nu așa, nimic. Uitați aici. Pac, cromată, gentată. Oh, Tiberiu și Cornel. Imediat, băieți, mă uit la Tiberiu și Cornel. Ăsta nu-i cromat, nu-i. Uitați aici un crom. Am și Audi crom, uitați. Care vreți? Uite aici. La ăsta am vrut să ajung. Băieți, care vreți? Poliție. Cromat, roți cromate. Scrieți ID-ul, dați acolo la 15. La 20. Dar nu. La 20 de like-uri, băieți. Dacă am făcut, vi-l dau. Vi-l dau la toți care scrie și care sunteți și care v-ați abonat și așa că vă dau la toți. Că știți că pot să le iau de multe ori. Hai să vedem ce mai e. Bă, asta nu. Dar dacă vreți asta nu, vă faceți voi crom, nu știu. Așa, eu n-am game Gurdeon încă. Uite aici, numărul meu. BV54 CRI. Ăsta eu sunt. Dacă mă vedeți pe Car Parking, saluta și voi acolo. Spune-și tu acolo ceva. Așa. Ăsta e Jeep-ul. Nu l-am tunat. Dar are bordul fain și ăle. Și vreau să-l cumpăr direct crom. Mamă, ăsta e 2 volane, bă. E bune! Gata, băieți. Asta a fost tot. Și spuneți care și cum și tot, ok? Ciao.